Ciao, ce mai faceți? Salutare! Bine, uite, așteptăm un nou episod. Așteptăm noul episod care va fi una în premieră, fiindcă cred că încă n-am avut invitat de cum ești tu, Flaviu, și mulțumesc frumos că ai venit aici la noi în podcastul nostru. Cu drag. Astăzi avem aici invitat pe noi pe Flaviu Bala, managing partner la Globex Industries, dacă nu mă înșel. Bine am auzit, așa-i? Bine am auzit. Da. Dragi telespectatori, bine ați venit la noul episod de Business Boys împreună cu colegul meu Marcel și Flaviu Bala. O să avem o poveste așa mai foarte deschisă, cu întrebări cum mai apar pe parcurs și în primul rând aș vrea să aflu de ce ai devenit tu antreprenor? De ce am devenit eu antreprenor? În primul rând că pot să pot să fac lucruri diferite față de ce făceau sau fac antreprenorii cu mai multă experiență și mai în vârstă. Și cred că fiecare antreprenor care vine, sau fiecare generație de antreprenori care vin în piață, au obligația să vină cu niște idei și activități, lucruri noi, partea asta de inovare. Adică niciodată nu o să poți să aștepți de la un antreprenor care a ajuns la o anumită experiență, sau nu neapărat experiență, ci vârstă, cu un anumit pachet financiar în spate, care îți dă un confort și în același timp îți taie din elanul și din energia care o ai în primii ani de antreprenoriat. De obicei, cam acolo se întâmplă. În primii ani, când ești flămând și când vrei să demonstrezi și când vrei să vii cu ceva nou și când vrei să faci ceva inovator, atunci se întâmplă lucrurile magice. Într-adevăr, există și antreprenori cu multă experiență sau mai seniori, cum e Warren Buffett, de exemplu, care încă ține ștacheta sus. Se retrage și el anul ăsta. Se retrage? Da. 100%? Da, pe final. Atunci nu o să mai avem scrisorile lui Warren Buffett. Anul ăsta e ultima scrisoare care scrie la investitori și stakeholders. Da, el trimite, da. Nu, o scrisoare. Știu. Și nu-i scris cu AI-ul Marcel, știi, așa-i? Evident. La vârsta lui cu siguranță nu. El scrie. Păi el citește și ziarul încă. Da, și mai bea și bea zilnic cu un cola. Da. Asta știut? La vârsta lui. Știu. Băiat de treabă. Da. Care a fost parcursul tău antreprenorial, cum ai început? Care au fost primii pași? Sau ai lucrat prima dată într-o companie multinațională sau o companie locală? Primii pași au fost în clasa 11, când i-am cerut la taică-meu 100 de euro să-mi dea... mărci erau mărci atunci. Eu sunt din Tinca, am crescut acolo și i-am cerut 100 de mărci să-mi dea să vină în Oradea să cumpăr 2 sau 3 telefoane mobile și să le duc să le vând acolo mai scump. Și bineînțeles că am luat de aici 3 telefoane și le-am vândut mai ieftin acolo. și am adus în loc de 100 de mărci, am adus 70 de mărci sau ceva de genul ăsta, sau 60 de mărci. Atunci el mi-a zis un lucru, zice, eu știam că o să pierzi banii, dar mi-am asumat că o să-i pierzi și ți-am dat ca să înveți o lecție, ca să înțelegi că ai nevoie de experiență, ca să poți să faci, să poți să realizezi ceva. Și ulterior am început în firma Brumă, unde taică-meu era GM și am început acolo pe partea de automatizări și tot ce ține de IT. Așa. Și la un moment dat, după ce am ajuns să mă plictisesc în companie, singurul aspect care ce nu m-a ajutat în firma respectivă era că taică-mi negocia salariul. Adică mă suna contabilitatea și îmi zicea s-a mărit salariul cu 500 de lei. Adică n-am avut ocazia să pot să lucrez mental, adică să mă pregătesc eu pentru viață, și tot timpul aveam într-adevăr un backup în spate care venea și intervenea.
Atunci am zis la un moment dat, ok, nu e momentul să... Adică acum e momentul să plec de aici, pentru că intru în zona de confort foarte mult și nu ajung să mă mai dezvolt. Atunci mi-am făcut o firmă aveam de ales între o firmă de curierat, adică GNMAG, dar de fapt nu era curierat, era livrări la domiciliu, asta fiind în 2008, livrări la domiciliu, intrai pe un site, ei.ro era site-ul, intrai pe site, comandai produsele care eu aveam contract cu Realul și cu alte magazine și veneam un coleg de-al meu, te ducea tot ce ai cumpărat tu acasă. Asta era o idee, iar eu, cum fiind IT-ist, asta mi-a venit prima dată și a doua idee era o grădiniță particulară. Brumă în momentul respectiv și cu taică-mă m-au susținut pe partea de grădiniță. Când eu mi-au zis că grădiniță, eu știu mai multe, eu sunt mai inteligent, am 22 de ani și am zis că, nu știi ce, eu vreau să fac firma de curierat sau cum poți să o numești, genul ăsta de activitate. Zic, eu vreau să fac asta cu vânzări online și livrare acasă și m-am dus și mi-am luat un credit în franci elvețieni. Asta Bravo, 2008. 2008. Da. 2008. Mi-am dat un credit în franci elvețieni și am funcționat exact 3 luni de zile. Până când a zburat următoarea francul. lecție. Da, până a zburat francul la stele și mi-a zis că am revenit. Categoric, nu? Deci, asta înseamnă să fii antreprenor. De câte ori te ridici, Da. nu de câte ori ai lăsat. Am revenit, am continuat cu partea cu firma Brumă, am rămas acolo și de la vreo 2 ani de zile, taică mi-a zis, ok, ți-a ajuns lecția, mi-a plătit creditul, adică m-a ajutat să-mi achit creditul. Așa și eu am zis atunci, perfect, acum plec mai departe. Și am preluat, am mers din firmă, adică din zona asta de protecție, am mers să lucrez la altcineva, la altă companie. Aici începe show-ul Marcel acum. Deci și aici țineam tot ce ține, adică mă ocupam de tot ce ține de partea de IT. Am făcut parte de IT la mai multe companii din Oradea, mari, așa, până la punctul la care am ajuns la concluzia că nu prea mai are niciun secret, adică făceai bani, adică îți merge bine, dar nu mai aveam challenge-uri. Adică nu mai stimula intelectual, nu mai aveam stimulare. Nu ți aducea dopamina antreprenorială. Așa. Și în 2000, și eu cum sunt o fire care îmi place să risc maxim, în orice mă bag îmi place să risc, în 2018 a venit un prieten o cunoștință care atunci l-am cunoscut și zice, băi, uite, avem pe industrie un client care vrea să investească aici în Oradea și are nevoie de un furnizor local. Și ar trebui să ne luăm niște strunguri, niște utilaje, niște chestii. Gata, zic, perfect, eu să la. Ce trebuie să luăm? Am făcut înțelegerea cu el, am făcut firmă nouă și am început să lucrăm. Și nu puteam imagina la momentul respectiv, adică cumva aveam așa un pic de dubii, că s-ar putea să meargă, s-ar putea să nu meargă, dar am făcut shift-ul așa radical, adică am zis, ok, de astăzi renunț la IT, am trecut direct pe industrie. De unde ai simțit că poți să treci pe industrie? Adică poți să schimbi industria totală? Eu știu că erai săturat deja de IT, da, nu te regăseai, da. nu găseai creativitatea, poate asta este o explicație, și în această industrie unde deja trebuie să creezi, aici se creează zilnic, dar în IT 1 cu 1, 2 sau... Da, e matematic, exact. Da. Dar aici deja ai o libertate mult mai mare față de 1 cu 1, 2 sau 1 bit, 2 bits. Ai mai mare libertate, că trebuie să creați zilnic. Corect, așa în fiecare este, minut creați în această industrie, în noua afacere. Acesta era deja Globex Industries. Nu, asta era Încă nu era. Era Senavalco, era prima companie. Și aici am intrat cu un partener care, într-adevăr, era un tip foarte sclipitor, dar cu foarte multe habituri negative, care te trăgeau în jos. Și eram în ușă pentru mine, pentru că la Brumă, acolo făcusem de toate. Și eu de mic am fost obișnuit. Ai mei au avut și alte afaceri în spate, în urmă, și eu de mic am fost obișnuit să muncesc. De când mă știu, am muncit. Și am lucrat de la 10 ani. Bravo. Deci știu să fac de toate.
Și cumva mi-a venit mănușă că aveam experiența Brum, aveam experiența mea din trecut și când am început să-i dăm drumul la partea asta de metalworking, nu aveam secrete, adică nu avea secrete, înțelegeam foarte bine mecanismele, înțelegeam foarte bine partea de prelucrare, înțelegeam foarte bine detaliile tehnice când mă întâlneam cu clientul. Atunci am zis all in. Bravo. Am riscat, am intrat, am început să producem și spre surprinderea mea atât de mare sau scalarea a fost atât de mare de la o lună la alta încât nu reușeam să concep creșterea asta care era din toate punctele de vedere. Ca și volum de comenzi, Da. cifră de afaceri. Dacă eu stabileam că, de exemplu, avem un target cu 40% în plus luna 1 față de luna 2, depășeam cu 15-20%. Deci mergea extraordinar de bine. Și se întâmplă asta din cauza situației economice sau pur și simplu ați avut clienți? Erau mai mulți factori care conlucrau. Dar ce n-am înțeles eu la momentul respectiv este că nu era un client conjunctural. Era o conjunctură care a dus la apogeul ăsta și la creșterile astea. Și eu nu reușeam să țin pasul ca și antreprenor sau ca și asociat, nu reușeam să țin pasul cu ce se întâmpla acolo, din punct de vedere mental. Adică nu aveam capacitatea să înțeleg nici cifrele care se mișcau acolo și nici logistica. Atunci am zis, băi, undeva trebuie să fac ceva. Tot mi-a plăcut să studiez, să învăț, să citesc, să merg la cursuri ăsta. Și am zis că undeva trebuie să încep să lucrez. Și din 2018 am început să lucrez cu antreprenori mai experimentați decât mine. Și am avut ocazia și noroc să întâlnesc CEO-ul de la compania care ne era client, să-mi fie mentor, având black belt în management. Deci super top. Omul la cu totul alt nivel, străin, mentalități diferite. După primele 3 zile m-a întrebat de capra vecinului. Care e problema noastră cu capra vecinului? Da. Și l-am rugat să-mi fie mentor, mi-a fost mentor vreun an de zile, un an și ceva. Am învățat extraordinar de multe lucruri. Diferența de la cer la pământ, mentalitatea vestică față de mentalitatea care o avem noi. Și chiar pot să dau și un exemplu. La un moment dat venea o delegație de la... Noi făceam, pentru majoritatea brandurilor, făceam tot felul de chestii mărunte și veneau de la Mercedes, au venit de la Mercedes o delegație și eu fiind CEO-ul companiei, trebuia să țin un speech acolo între rechini. Ăștia nemții sunt foarte extrem de tăioși. Era primul speech, așa? Da, era primul, da. Extrem de tăioși. Și partenerul meu zice la Mac, Mac, vezi că Flaviu are un pic de trac de vorbit în public. Și zice Mac, da, lucrează. Erau tot felul de trainer după mine și lucrează. Zice Mac, nicio problemă că rezolvăm într-o zi. Eram la Ramada atunci, era duminică și marți aveam întâlnirea. Și zic, cum rezolvăm? Rezolvăm, găsim o soluție. Și m-a așteptat să mă sune luni, nu mă sună luni. Mă sună marți. Zice, Flaviu, au ajuns, ai jumate de oră să vii la firmă. Și am rămas așa, Mac, dar ok, jumate de oră. M-am dus acolo, când am dat înăuntru, o masă imensă în sala lor de ședință, tot bordul de conducere, îl am două companiile. Și Mac în capul mesei și locul din dreapta, care e locul financiar, liber. Când intru înăuntru și văd masa aia imensă și au venit nemții aia de 40-80 de ani, că erau și de 80 de ani, și dădeau mâna cu tine și treceau prin tine, așa, privirea aia o aveau, știi? Toată lumea black belt. Da. Deci când am ajuns acolo, mă așteptam să mă mănânce, știi? Și am zis că ai o singură variantă acum. Sau supraviețuiești sau ești mâncat. Deci nu există. Da. Și atunci trebuie să faci ca și ei. M-am pus lângă Mac și Mac, un minut, atât a vorbit. Bună ziua, în engleză, bla, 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 Flaviu. Toate privirile spre mine. Și n-ai avut ce să faci. Am început să vorbesc și când l-am văzut chiar în dreapta mea, era Bayerul Global de la Purem,
și zice buyer-ul global, se întoarce spre mine, pune un picior peste picior și când îl văd că se relaxează, gata, zic, ok, ia mea sala. Asta e semnul. Asta e semnul. Da. Și omul e relaxat, mai ales fiind, era sârb ăsta, relaxat și de acolo am trecut mai departe. Deci singura variantă prin care poți să treci peste un obstacol de genul ăsta, să te expui. Și asta nu înțeleg marea majoritatea, că ești antreprenor, că discuți de partea de angajare și ai anumite challenge-uri, tot timpul trebuie să te expui. Adică orice vrei succesul tău este dincolo de anxietatea pe care o ai. Pe orice domeniu, nu are importanță. Public speaking sau ai frică să te întâlnești cu un om sau orice, în orice domeniu. Succesul e dincolo, când ai reușit să treci dincolo de anxietățile care le ai, că fiecare avem, pe diferite domenii. Da, și fricile de fapt, anxietățile, da. Frici, am o anxietate. Și revenim acum la firmă de unde am plecat. Asta era așa o paranteză. Am ajuns la un punct la care mergea atât de bine încât asociatul meu a început să o ia un pic să o ia așa un pic într-o parte, în condițiile în care s-a trezit cu venituri peste capacitatea lui de a concepe, să exagereze din tot felul cu cheltuieli și cu viața. Cu viața, înțeleg, cu viața. A început să exagereze cu viața și nu mai mergeam pe același. Eu începând să lucrez, să fiu foarte implicat și să studiez și să-mi iau tot felul de coach pe lângă mine, să evoluez, să cresc, am început să ne despărțim și în momentul respectiv, la un moment dat am făcut un exit, am ieșit în companie și mi-am făcut o altă firmă care, cu un alt asociat, care se numea Globex Automotive și am trecut să facem ceva similar, adică am preluat o parte din activitatea care o făceam în prima companie, în Semnavalco, am trecut să o facem în a doua companie, asemănător, și de acolo am mers înainte. Acolo chiar au mers bine lucrurile până în momentul în care țin minte că mergeam într-o dimineață așa relaxat la birou, dar aveam fața asta. Adică eu mergeam într-o mașină scumpă, familia era sănătoasă, totul era bine, business-ul mergea super ok, dar simțeam că ceva nu e în regulă, adică undeva lucrurile nu sunt... Golul nu era umplut. Nu era umplut golul din tine. Da. Și am zis că undeva trebuie să fac o schimbare. Undeva lucrurile nu sunt ok și trebuie să fac o schimbare. Și la scurt timp asta e cumva lecția, să ai grijă, să ai foarte mare grijă și ce spui și ceea ce îți dorești, pentru că universul conlucrează cu gândurile tale. Și dacă nu ești atent ce ceri, ar putea să te trezești sau cu surprize sau cu surprize bune sau depinde care variantă. Și la un moment dat a venit nenea Putin și a zis că vrea să intre în Ucraina. Și în momentul respectiv erau niște fabrici în Rusia, 2 sau 3, care, acum știți că domeniul ăsta de automotive și a fost perioada aia chiar după pandemie. Aia a fost în zona de pandemie. Zona de pandemie și cu războiul era cu războiul a fost imediat, da. A fost imediat cu 2022. Fieruri vechi, fier rar, cu minerale rare? Nu. În momentul când a intrat Rusia în Ucraina și a apărut embargo pe Rusia, ăștia... Am un lapsus acum. Nu e nicio problemă. O să-l tăiați voi ăsta la montaj. Rușii au primit embargo de la Statele Unite și de la Uniunea Europeană. Așa. Acolo erau 2 fabrici pe automotive. Automotivele funcționează ca un lanț mare în toată lumea. Dacă o fabrică undeva e întreruptă, automat se întrerupe tot circuitul. Noi eram undeva la vreo 9.000 de piese, făceam ceva catalizatoare pe zi, acolo erau 8-9.000 pe zi, am ajuns să jucăm fotbal în hală, că nu mai aveai ce să mai faci. La nivelul ăla a căzut.
Din cauza asta și acum automotivele sunt destul de afectate. Tot domeniul automotiv. Acum nu luăm punctual, la modul general. Sunt foarte afectate. Domeniul automotiv e foarte afectat. Și atunci, automat am zis, ok, bun, aici trebuie să întrerupem, că nu poți să mergi mai departe, trebuie să întrerupi activitatea și să retehnologizăm, să putem să atacăm mai multe industrii. Pentru că dacă ești profilat, dacă poți să faci doar pe o singură industrie, dacă ți se întâmplă ceva cu nișa respectivă, la un moment dat s-ar putea să ai o problemă, dacă rămâi pe o singură nișă. Dar eu eram atât de sigur înainte, eram atât de sigur că o industrie de genul ăsta nu va cădea. Deci dacă mă întrebai în 2020, 2021, 2022, chiar înainte, ce părere am de genul ăsta de activitate în care să exporți afară și într-o industrie din asta, că e la nivel farmaceutic, adică la nivelul ăsta e industria automotive. Nu, deci eram atât de convins că nu are cum să cadă așa ceva, never ever. Și uite că se pot întâmpla tot felul de situații de genul ăsta în care să-ți meargă totul în cap. Și atunci am zis că ok, nu poți să rămâi pe un singur domeniu, trebuie să poți să ataci mai multe industrii. Se întâmplă ceva pe o industrie, ai trecut pe asta la altă și găsești variante, poți să jonglezi. Și atunci am început să achiziționăm niște utilaje cu care putem să facem prelucrări metalice de la cea mai mică piesă, gen un suport de prosop într-o baie, până la o hală industrială. Poți să faci toată gama asta, adică home decor, fațade de blocuri, mobilier. În ghilimele orice dorește clientul, la tine, în ghilimele la voi. orice dorește clientul se poate realiza. Vii cu o poză, acum am ajuns la punctul la care îmi trimiți o poză și îți pot reproduce produsul respectiv, îl fac unul la unul cu poza care Și ai lucrați pe cantități mai mari sau și nu neapărat. o bucată Lucrăm faceți dacă... Facem și o bucată, și facem și unicat, facem și serii. Avem clienți peste tot din Europa care ne trimit modele de produse și le executăm conform specificațiilor. După ce a intervenit nenea respectivă, ați diversificat la maxim, ați deschis la maxim ce s-a putut pentru... Păi, înveți din experiență. Pentru a nu a supraviețui. Aia începe o afacere nouă, pentru că mie mi se pare un nou început acest lucru pentru voi. Da, așa mă și simt acum. Mă simt la nivel de startup în momentul de față. Dar atât sunt de sigur pe mine și ceea ce fac, știu că fac atât de bine și confirmat de către clienți, pentru că ne merge, adică oamenii apreciază ceea ce facem și la noi cuvântul e cuvânt, adică ți-am zis că îți termin lucrarea, oricât de mare sau de mic ar fi, în data de 20, în data de 20 sigur să întâmplă să livrăm ceea ce ne-am propus. Și super. Experiențele care le-am acumulat în toate companiile astea prin care am fost și ca și angajat la început și ca și antreprenor sau partener pe parcurs, m-au ajutat acum, în momentul de față, să pot să înglobez toată experiența care o am într-o singură idee, care pot să o cresc și care am atât de mare încredere că pot să stăpânesc domeniul ăsta, adică în care am intrat în momentul de față, încât pot să ajung lider în următorii câțiva ani în domeniul acesta. Eu sunt convins că voi contează ajunge. foarte mult, ca și antreprenor, contează foarte mult viziunea care o ai. Dacă ai o viziune sănătoasă și tu reușești să vezi în viitor, bineînțeles limitat, dar reușești să ai cumva o viziune cât de cât clară, sau cel puțin să vezi luminița, să le zic la toți, să vezi luminița de la capătul tunelului, adică să știi unde să ajungi și reușești să-ți faci să-ți desfășori frumos pe o foaie, că eu lucrez foarte organizat din perspectiva asta, adică am punctul A, punctul B. Vreau să ajung de aici, îmi desfășor totul frumos pe zile, pe săptămâni, pe luni, pe an, știu exact ce am de făcut în fiecare zi. Da. Și inclusiv așa fac și cu colegii mei. În fiecare zi eu fac briefing fiecare dimineață cu toată lumea și le explic. Tu trebuie să faci asta, tu trebuie să faci asta, ăla trebuie să facă așa, echipele alea merg la montaj, ăla iese afară, ăsta stă înăuntru. Cât durează acest briefing? Foarte puțin, că deja toată lumea e obișnuită. Că fac un briefing săptămânal și atunci cam știm pe unde, adică toată lumea cam știe care e ideea mea și unde vrem să ajungem și ce vrem să facem. Pe să mai fac briefing-uri zilnice care să fac dimineața sau după amiază, depinde de un pizza va ajunge, așa e? Cum? Un pizza va ajunge. Da. Ok. Bun. Cât de important e mindset-ul în tot acest parcurs? Extraordinar de important. De acolo începe totul.
Adică, uite, de exemplu, chiar aveam o discuție cu un client și îmi zice clientul ăsta, Flaviu, eu vreau să lucrez cu tine. Am primit de la concurența ta un preț mai bun. Asta fiind acum, recent, o lună zile maxim. Eu vreau să lucrez cu tine. Deși era mai scump, cred că vreo 7-8%. Nu există că să iau în calcul că o să iau produsul sau o să lucrez cu cealaltă companie. Eu vreau să lucrez cu tine și cu tine mergem. Dar eu nu pot să-ți iau lucrare, deci suntem full, acum avem 3 luni zile. Nu, că vreau cu tine. Bun, ok. Lasă-mă să mai caut o variantă. Sunt firmele concurente. Salut, uite, am o lucrare mai mare, aș vrea să o împărțim în două. Faci tu asta, eu pot să-ți fac... Nu. Eu nu știu, eu nu mă bag, eu nu fac, eu nu pot, eu nu. Sunt pe altul. Dar știi că, cum, dar mă suni tu pe mine Deci unul mi-a zis așa, dar mă suni tu pe mine să lucrăm împreună? Știi? Adică îți dai seama ce mindset, ce mentalitate au. Într-adevăr, erau peste o anumită vârstă, de-aia nu neapărat am ceva cu cei peste o anumită vârstă, dar majoritatea sunt depășiți. Nu zic că eu o să fiu altfel, că nu o să ajung la 60-70 de ani, dar sper să nu. Adică lucrez cu mine, sper să nu ajung acolo. Nu. Dar în momentul când tu vii cu proiecte noi către concurență și ăla să zică nu, mi se pare că există niște limitări foarte mari. Adică diferența de mentalitate între unele companii, și se vede asta în piață, sunt foarte mari. Și de-aia e foarte, foarte important, și ziceai tu de partea de mindset, de-aia e extraordinar de important să lucrezi tu cu tine, să evoluezi, pentru că niciodată compania nu va putea depăși antreprenorul. Firma va fi tot timpul la nivelul sau sub antreprenor. Adică cel care are viziune. Și de-aia eu în ultima perioadă lucrez extraordinar de mult pe partea asta de mindset. Cu oameni care au experiență în țară și afară. Cred că e și o problemă, nu știu, de colaborare între oamenii sau companiile din România. Adică, eu tot timpul dau exemplul ăsta, am terminat o facultate tehnică și noi, de exemplu, nu eram încurajați să lucrăm împreună, ci pur și simplu pe proiectele astea la universitățile tehnice aveai acel N egal 2, 3, 4, astfel încât să nu colaborăm unul cu altul, să nu lucrăm împreună. Și poate că e și o chestie de asta, că, nu știu, așa e școala, așa am fost învățați cumva și de-aia probabil și proiectele publice ies cum ies, că nu se înțelege arhitect cu constructor sau, mă rog, cu executant. Și poate că avem și o chestiune din asta care provine din educație, că nu știm cum să lucrăm împreună sau nu suntem obișnuiți să lucrăm împreună și atunci există tot timpul frecușurile astea. Nu știu dacă vezi lucrurile la fel, dar cel puțin eu m-am lovit în partea asta de facultate, de separarea respectivă. Nu eram deloc încurajat să lucrăm împreună. Da, sunt de acord. Aici am observat și copiii mei sunt în clase primare și am înțeles și văd, de fapt, acum, înțeleg mai bine cum e dezvoltat tot sistemul ăsta educațional în care bagi pe toată lumea în aceeași oală și aștept să ai rezultate diferite de la fiecare. Fiecare suntem diferiți. N-ai cum să îl îndoctrinezi pe fiecare să facă același lucru. Noi, ca și oameni, venim unici. Și așa vom și pleca. Dar, într-adevăr, mentalitatea asta care, din punctul meu de vedere, o mentalitate balcanică. Adică nu ne raportăm numai la România, ne raportăm la toate țările Școala balcanice. poloneză. Asta e școala poloneză, se numește, care avem noi în învățământ. Și are vreo 60-70 de ani deja cum sunt învățați copiii noștri și acum, chiar azi, fiica mea învață ce am învățat eu acum 30 de ani aproape. Deci, suntem foarte depășiți de situația și nu este în regulă, fiindcă se simte că tinerii simt că ei au nevoie de libertate să învețe ce vor, ce doresc, ce îi place la un elev, dar nu îi lasă școala, că sunt învățați și crescuți în același stil ca 30 de ani acum după căderea cortinei. Și atunci și înainte căderea cortinei tot același lucru am învățat. Tot același lucru. Deci învățământul
nu este în regulă. Adică cine poate să dea la o școală privată copiii, că acolo învață libertatea. În sensul foarte pozitiv a cuvântului libertate, nu că Da, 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 am înțeles. să nu învețe nimic. Apropo de asta, ce provocări ai cu angajații sau cu colegii din echipă din punctul ăsta de vedere? Cum ți se pare? E un subiect destul de sensibil. Ai auzit că mănâncă un pizza cu briefing-uri, înseamnă că echipa e construită foarte bine. După părerea maxim 5 oameni are direct subordonați. Ideea e că mie tot timpul mi-a plăcut din faza de interviuri. Am învățat de la un antreprenor cu multă experiență, care mi-a zis în felul următor, în urmă cu ceva timp. E în top Forbes. Mi-a zis așa, nu știu dacă nu e chiar top 3 sau 4. Și mi-a zis așa, eu cu colegii mei nu am să stau niciodată în spatele lor să le zic că vopsește gardul ăla. Îți comunic o singură dată. Te rog astăzi avem de vopsit gardul. Nu o să mă să stau cu biciul în spatele tău să vopsești tu gardul ăla. Dar dacă trec diseară pe lângă gardul ăla și nu-i vopsit, avem o problemă. Și același lucru le explic și la colegii noi. Fiecare, ca tu să poți să-ți iei salariul și să-ți meargă bine, toată compania asta și fiecare persoană din compania asta trebuie să-și facă treaba lui. Eu am treaba mea cu clienții și așa mai departe. Fiecare trebuie să facă, dacă fiecare pion își face tot ce are de făcut în companie, adică task-ul lui, care poate să fie atâta sau atâta, lucrurile vor merge foarte, foarte bine și vom ajunge la rezultat. Și atunci, din start, le comunic că dacă cumva te gândești că o să vii aici să tragi chiulul, eu văd, nu trebuie să stau în spatele tău să văd, dar eu știu că tu trebuie să faci astăzi 2 metri de sudură. Da, Ai exact. făcut 2 metri de sudură, înseamnă că avem o problemă, știi? Putem să avem o problemă temporară, adică să ai o problemă și atunci te chem și hai să vedem care e problema ta, adică ce te doare, care sunt valorile tale. Că se întâmplă, am avut așa un caz în care îl țineam ore suplimentare și de fapt valorile lui erau familia. Și zice șeful, dar știi că mie nu trebuie neapărat ore suplimentare, că pentru mine e mai important să stau acasă cu familia decât să aduc un leu în plus pe masă. Ok, bun, my bad. Merge mai așa. În ultima perioadă, de exemplu, îi întreb. Încerc să-mi dau seama cam care sunt valorile lor, dacă nu neapărat îi întreb direct din discuția care o am cu ei. Atunci nu prea am, adică challenge-urile care le am cu ei sunt strict de a îi călăuzi. Din moment ce i-am filtrat de la bun început și în primele 2-3 săptămâni rămân, foarte rar se întâmplă să plece persoane noi, pentru că așa îi filtrez de la bun început. Și toată lumea în piață auzi că... Deci, pe oricine întrebi, nu găsești personal. Pe oricine întrebi. Eu nu m-am confruntat cu situația asta niciodată. În primul rând, nu m-am confruntat cu situația asta pentru că cred că oamenii potriviți vin la momentul potrivit în viața ta, și la fel și în firmă, și de fiecare dată când am avut nevoie de o persoană în plus, de exemplu, cum noi folosim sudori, toată lumea se plânge că nu găsești sudori. Eu îmi găsesc sudori de fiecare dată când am nevoie și la prețul corect. Și adică și din perspectiva mea ca și angajator și din perspectiva lor. Nu vin cu exagerări din astea. Deci cu capul pe umeri. Da. Așa Acum, într-adevăr, sunt și oameni care exagerează, dar din start îi tăiem de pe listă. Deci challenge-urile din punct de vedere al personalului sunt destul de limitate. Bravo. Pentru că îi reduci din start. Așa. Unde mai avem provocări sunt cu clienții mici pe care i-am și redus în ultima perioadă, care te compară cu China. Adică am avut nișă de China, dar suportul nostru de prosop, de exemplu, arată probabil la fel sau asemănător, că la design nu mai poți să reinventezi roata, ai inventat odată. Poți să vii, că să mai pui ceva în plus, în minus, dar el arată bine. Dar tu nu știi ca și structură cum poți să-l folosești. Atunci toată lumea vine și zice, păi dar în China e 2 lei, tu îl vinzi cu 2 lei 50, nu merită să-l... Deci oamenii nu văd valoare și atunci preferă să ia din produse care se produc în China și să le folosească aici. Ideea este că tot ce înseamnă partea asta de
rivalizare, de comparare sau de piață chineză, am redus. Nu mai producem genul ăla de produse. Pentru că e foarte greu să le duci pe om, mai ales persoane fizice, să înțeleagă valoarea din spatele unui și ia produs. mult timp, care Nu face sens. Da, corect. prea mult timp pentru prea Corect. puțin Da, return of investment. da, nu Da, face și sens. beneficii Deci și aici mai, într-adevăr, aici mai sunt challenge-uri să îi faci pe oameni să înțeleagă valoarea produsului tău. Dar asta cred că în orice industrie e la fel. Adică nu cred că Da, e strict pe partea asta Mhm. de industrie producătoare de metal. Dacă ne-am întoarce un pic înapoi la începuturi, Da. ce crezi că e mai important sau care sunt elementele importante pentru reușita în antreprenoriat? Am discutat un pic de mindset, poate un pic de echipă. Ce te-a ajutat cel mai mult în parcursul pe care l-ai avut? Cel mai mult ce m-a ajutat este capacitatea de a învăța lucruri noi în permanență și de a ieși din zona de confort permanent. Cum poate să facă un antreprenor asta care stă în zona lui de confort? Ce îl sfătuiești? Care e cel mai ușor lucru de... Să înceapă să citească cartea The Way of the Superior Man. Asta ar fi, din punctul meu de vedere, la școală aș recomanda cel puțin băieții să citească obligatoriu, la fete rămâne la alternativa lor dacă vor să asta, dar băieții obligatoriu să citească, să înceapă de aici, de la cartea asta. Și dacă tu nu evoluezi și nu crești și nu citești, nu te documentezi și nu interacționezi cu alții și nu îți creezi un mediu în care să poți să crești, să te dezvolți și să nu fii tras în spate, cel mai mult în ultima perioadă am observat că nu doar antreprenori, la modul general, pe oameni îi trage în jos anturajele. Poți să ai o fărmitură de voință, dar dacă sistemul din jurul tău e conceput, e gândit în așa fel încât să fii tras în permanență în jos și nu-ți modifici sistemul ca să poți să ai beneficii, să poți să crești, adică vrei să mergi la sală, îți vei pune echipamentul de sală lângă pat. Vreau să-l aduc acum, am noroc, nu știu, așa se nimerește, că întâlnesc oameni care au valoare atât de mare ca și cunoștințe și îl știu pe fostul administrator sau director general de la BlackRock. Și vreau să-l aduc. E o rădean tipul. BlackRock e investitorul din România, fondul de investiții. Fondul de investiții din state, care e cel mai mare, Da, cel mai mare fond de investiții din lume. Exact. Ceva Black era care au cumpărat și Nepi. Au cumpărat Nepi de... Foarte. Ei finanțează guverne. Exact. Nu cred că directorul general de la BlackRock, sigur. Au fost și în București. Da, au fost și în București. Și i-am propus, i-am zis că să vină să mergem pe la școli, ăsta, e maxim topit, adică... Când vine în Oradea? Vrem să facem o echipă. Stai, când a fost? Că au plecat zilele astea, ieri, alaltă. Mai bine? Weekend. Da, vine. Ar trebui să invit, să povestiți așa, să facem ceva conținut. Fiindcă despre asta vor oamenii să vadă. Acum a preluat Amazonul, așa ca și Europa. El conduce? Da, el conduce divizia de investiții. Super tare. De ce nu vine în România Amazonul? De ce nu vine în România? Pentru că nu găsește, stai că am discutat cu el, că tot am căutat terenuri pe aici. Acum e înregistrat sau ca să știu? O să tăiem. Ar trebui închisă ușa. Să închidem și continuăm. Coridor. Pentru că nu găsește... Deci, asta de ei interesează ca să poată să vină să investească aici. Ei ce fac? Ei fac warehouse-uri. Ca asta mi-a explicat că ei cumva au o viziune pe zone care se vor dezvolta în viitor. Atunci ei vin și alocă, 500 de milioane de euro alocăm pentru zona de balcanică. Și vin și fac, nu numai pe România, pe toată zona, și vin și fac hub-uri. Ei fac hub-uri de 50-100 de hectare. N-au reușit să găsească pe cineva aici dispus care să poată să le ofere suprafețele de care au ei nevoie în zone cu acces ușor, paravion. Le trebuie toate, pentru că atunci am încercat să
sunat și m-a contactat să căutăm variante, să găsim aici o variantă prin care să poată să aloce o suprafață de genul ăsta, că au niște bugete nelimitate. Dar n-am găsit, nu găsești pe nimeni care să... Deci am dat de câțiva care sunt profitori. Băi, deci niște scoți. Deci a cumpărat în Germania 100 de hectare mai ieftin decât i-a propus ăștia aici. Deci niște aberații din astea. Nu știu cât eu zis Și asta atunci, 50 de milioane de euro. Ceva de genul ăsta. Vai de capul. Niște aberații, mă. Adică nu ești în buricul târgului în București ca să... Exact. Asta e o problemă, că se pierd investiții până la urmă, și fabrica, și BMW, și Mercedes, toate s-au pierdut din cauza asta. Bel, camerele, ok. Unde am rămas? Revenim la sport și echipamentul de sport. echipamentul de sport. Când vrei nu mai adu-mi aminte, te rog, fost întrebare. Era de partea asta de anturaj, că anturajul te trage un pic în jos și dai tu un exemplu că și dacă vrei să mergi la sală, îți lași echipamentul lângă pat, de exemplu. Deci în momentul când vrei să mergi la sală, îți lași echipamentul lângă pat ca tu poți să ai anturajul și contextul făcut în așa fel încât să-ți fie ușor să mergi la sală. De exemplu, dacă asta e aici, asta e bariera ta care vrei să o treci, la fel și partea antreprenorială. Eu, de exemplu, ca să pot să am claritate în viziune și ca să pot să funcționez corect la ora 8, eu mă trezesc la 5:40. 5:30, 5:40, 5:30 mă trezesc. Primul lucru, mă pregătesc, mă duc la sală, îmi fac antrenamentul la ora 6, reușesc să-mi liniștesc mintea, pot să-mi planific mintea pe ce am de făcut. La ora 7 vin acasă, iau copiii, duc la școală, la 7:30 sunt în firmă. Eu când sunt la 7:30 în firmă, deja am mintea programată, setată, liniștită, că am avut 40 de minute în care m-am putut să fac ordine în gânduri și am reușit să mă centrez. Tot ce a fost ziua trecută e curat și am deja 2 ore de activitate. Deci eu când merg în firmă, eu deja sunt fresh. Deja ești la zi cu toate mail-urile? Eu deja sunt la zi cu absolut totul. Și ca să nu pierd timpul, de exemplu, mi-ascult podcasturile mele sau cărțile care nu am timp neapărat să recomand la toată lumea să citească, obligatoriu, deci nu există alternativă. Citit obligatoriu. Deci dacă vrei să ajungi departe, fără să te documentezi, fără să înveți, fără să citești în permanență, nu ai cum. Este imposibil. Atunci, dacă nu am timpul necesar acum, pentru că sunt în mai multe proiecte implicat și nu am timpul necesar în momentul de față, citesc audiobook-uri. Corect. Pe mașină, când merg la sală. Și atunci eu știu că în fiecare zi eu am 40 de minute, între 40 de minute și o oră, timp pentru citit. Pentru mine. Citesc audiobook-uri. Ca să mă dezvolt, ca să cresc, să știu tot ce se întâmplă în... Era foarte interesant comparația cu echipamentul de sală lângă pat, dacă vrei să mergi la sală. Acest lucru eu am citit într-o carte, dar să rămânem un pic la cărți. Ce cărți mai citim și acest tip de sfat este dat de 5 AM Club. Poate ai citit și tu. Sharma. Exact. El spune să ții echipamentul de antrenament lângă pat. Chiar și pantofii. La ora 5, când te-ai trezit, primul lucru care este, tragi pantofii și du-te la sală sau du-te afară din casă și să dai 30 de minute de fugă, de jogging. Ce vrei tu deci cunoști această tehnică și de acolo a venit. E foarte interesant. Am aplicat și eu acest lucru și am fost extrem de productiv când am putut să mă trezesc la ora 5. Fiindcă până când la ora 7 s-au trezit fetele, eu deja am fost și la mișcare, am rezolvat și lucrurile acelea care se rezolvă într-un minut, dar tot se amână. Și ziua era, de la 10 mă puteam concentra pe lucruri heavyweight care e necesar să fie acolo 100%. Da. Deci ai confirmat acest lucru și încă o dată și tu că funcționează trezitul de când toată lumea doarme, încă atunci trebuie să fii prezent. Atunci să produce magia. Și ai nevoie de disciplină ca să poți să faci. Toată lumea are impresia, mai ales antreprenorii tineri, că mă trezesc dimineața și am astăzi o idee
și de astăzi, gata, o să meargă bine și toate lucrurile o să fie doar în sus și o să împingem bolovanul odată în sus și după aia o să dăm de câmpii și tot o să fie parfum și ușor. Dar motivarea care o ai odată, adică ești motivat astăzi să faci, să împingi bolovanul ăla în sus, că trebuie să-l împingi în permanență. Într-adevăr, mai e și zone când îi zonă Mai de greu de câmpie, împins așa sau... mai... Când merge el singur, să zicem, dar merge puțin singur și după aia iară trebuie să începi să-l împingi. Și în momentul respectiv, dacă nu ai disciplină, este imposibil să poți să treci mai departe. Deci nu ai cum, pentru că doar cu voința este limitată și noi suntem foarte, ca și ființe umane, mă refer și la bărbați și la femei, noi suntem foarte mult axați pe partea de feeling și de sentimente. Dacă astăzi mă simt bine, o să meargă bine, dacă nu mă simt bine, nu o să meargă bine. Dar dacă ești disciplinat și știi că ai disciplina ta creată și programul tău în fiecare zi frumos descris, pus pe foaie, întipărit și îl respecti, cu siguranță ajungi la punctul la care vei fi de succes. Da, și se zice că disciplina bate talentul. Exact, Tot timpul. exact. Tot Dar timpul. dacă talentul lucrează, Doamne ferie atunci. Dacă, Mai și, rar. dacă ești și talentat și disciplinat, Da, asta... combinația fatală. Rare, foarte extrem Foarte de rar. rare cazurile. De aia zic. Extrem de Da. rare cazurile. Când ești, Um, când le ai pe amândouă. Un pic, eu aș dori să mai discutăm un pic despre mentorii tăi, Da, despre primul tău mentor, da, despre așa. tata. Da, El era primul mentor. Astăzi mai poți suna, mai suni pentru sfaturi. da. Da, ideea este că în momentul de față el s-a retras, dar încă activează, adică în sensul că s-a retras din business-urile clasice și face doar investiții și a descoperit că există și alternativă la partea asta de workaholic, adică noi ca și balcani și ca și est-europeni n-am fost învățați niciodată să facem investiții în bursă, de exemplu. Mm. Și n-am avut educație și n-avem nici acum educație, sunt foarte, foarte puțin. Și compound interest, de exemplu, e un domeniu, adică e un subiect care îl cunosc puțin, dar care îți aduce un beneficiu pe termen lung dacă îl înțelegi și dacă știi cum funcționează, inimaginabil. Și și de aici am eu, într-adevăr, de la el, am setea asta de a învăța și de a evolua și de a merge înainte no matter what. Adică dacă am un proiect care astăzi nu știu cum să-l fac, eu semnez contractul. Că sunt convins că într-o săptămână găsesc soluția și îl pot implementa. Nu există că nu poți să faci. Asta pentru că e apetitul la risc sau că pur și simplu? Și că e apetitul la risc și așa am fost obișnuit. Provocarea. Adică a fost, Îți place mi-a provocarea. plăcut foarte mult să am challenge-uri. Asta te cresc. Niciodată în zona de confort nu vei crește. Dacă tu ești relaxat și n-ai absolut nicio problemă de rezolvat, tu nu vei crește. N-ai cum să crești. Da. Și o să vă mai zic o chestie cu Cristi Onețiu, cum și-a disponibilizat o secretară care îi ura să ai o zi ușoară. Și el a zis, eu nu-mi doresc o zi ușoară, eu îmi doresc o zi cu challenge-uri care mă cresc. Da. Și în 5 zile a insistat tipa să... Să urez o zi ușoară. Asta e așa ca și paranteză, sper că nu o dați. Ok. O să mă... Și mi-a zis Cristi, mă sună Cristi într-o seară, zice, bă, zice, bro, zice, deci m-a terminat asta. Băi, de 5 zile mă i-am zis, mă, să asta. La un moment dat o dat afară. Deci fără challenge-uri nu crești. Dacă nu ai challenge-uri, nu crești. Și acum revenim la taică meu. La 63 sau 2, acum să-mi fie rușine că nu știu exact vârsta care are, dar 60 și un pic, a început să învețe de la zero partea asta de investiții în bursă. Și a ajuns la punctul la care îl enerva, îl deranja că nu reușește să rețină și să învețe la fel de repede ca și ăștia de 40, de 30 de ani. Și a început să facă tot felul de studii și să meargă pe la tot felul de programe din astea de remapping, de brain și chestii de genul ăsta ca să poată să evolueze și să țină pasul cu ăștia mai tineri. Și sunt convins că ține pasul. Da, a ajuns unde a dorit el. Da. Bravo. Da. Iar referitor la întrebarea ta cu dacă pot să-l mai sun, îl sun
și îmi place că e foarte sincer. Îmi zice, Flaviu, în aspectul ăsta pot să te ajut că cunosc și am experiență, dar deja încep să devină unele situații noi în care nu am experiență, pot să-mi dau doar cu părerea și tu, la tine rămâne decizia finală. Oricum rămâne la mine decizia finală, dar pe unele domenii unde are foarte multă experiență, acolo e foarte ușor, că zice A, B, C. Respect pe asta, mergi înainte. Aici, atunci trebuie să îmi asum eu riscul la decizia pe care o iau, cum e, de exemplu, AI-ul. Că aici Da. deja ne... Aici un subiect super Asta e vast. subiectul Dacă preferat intrăm în el, nu mai ieșim. putem intra. Cam, voi cum ați primit? Tu cum ai primit? Sunt convins că deschis ai primit inteligența artificială Așa. Vine domeniul tehnic. Absolut. Și nu știu de când ai început să introduci în companie, dacă ai introdus, dar sunt convins că ai introdus deci sunt convins 100% că Da. întotdeauna și astăzi te-ai gândit, oare ce aș mai putea să automatizez? Care e lucrul ăla care am făcut astăzi de 2 ori în companie și acela înseamnă că putem automatiza. Dacă ai făcut un lucru de 2 ori în ziua respectivă, 100% se poate. Corect, așa Dar este. nu... Da. Și eu așa te simt ca om că tu întotdeauna te uiți ce se poate îmbunătăți, ce funcționează bine nu stricăm. Și suntem curioși cu Marcel. Care e diferența? Adică ce beneficii ți-a adus AI-ul de când ai îmbrățișat și hai că e ușa deschisă, stăm jos și să vedem ce facem în compania noastră? Uite, cel mai simplu, unde ne-a ajutat cel mai mult și cel mai rapid, a fost partea de foto-video. Până acum, dacă vrei să-ți prezinți un produs, aveai nevoie de o adevărată birocrație. Da, de fotograf, de multe. Foarte stufos. Aveai nevoie de mulți oameni, locuri, pereți, curățați, repune produsul, dă jos, găuri, tot felul de chestii de genul ăsta. Acum, faci poză în hală după ce s-a terminat produsul și ai rezolvat problema. Ai pus imediat un background, ce ai nevoie, am colegă care se ocupă de partea asta, ai pus tot ceea ce e nevoie și ai scos, ai produsul finit. Asta e una dintre aspectele unde am avut cele mai mari beneficii. Deci partea de vizual. Tot ce ține de partea de vizual și bineînțeles că partea de comunicare. Pe partea de comunicare, dacă știi foarte bine să faci prompturi, poate să îți anticipeze, inclusiv, cel puțin așa mi se întâmplă mie în unele situații, inclusiv potențiale riscuri cu anumiți clienți. Noi am început să fac calcule estimative de materiale pentru ofertare, unde sunt oferte foarte stufoase, foarte complexe. Ai nevoie de 30-40 de tone de fier din diferite segmente, cu 15.000 de zone de fixare și 30 de tipuri de șurubele și șuruburi și ancore chimice și așa mai departe. El poate ce face deosebit față de un arhitect, de exemplu, sau un proiectant sau cu ceilalți colegi, sau un designer cu ceilalți colegi mai lucrez, e că el poate să anticipeze toate zonele astea unde pot prezenta pericole, îți poate face necesarul de material fără să fac un proiect de structură de rezistență, aproximativ. Și eu știu dinainte să semnez un contract cu un client cam pe unde mă situez cu necesarul, de exemplu. Asta mă ajută foarte mult, extraordinar de mult. Acum chiar am lucrat zilele astea la un proiect la care un proiect mai mare cu o instituție publică și nu au proiectare făcută, dar au venit cu o schiță. Noi vrem asta. Mm-hmm. Știi? Și atunci, deja când începi să dai la un proiectant să-ți facă structura de rezistență și să-ți facă calculele exact, deja acolo implică costuri care ți le asumi sau nu ți le asumi, că poți să câștigi o licitație, nu poți să câștigi o licitație, ce faci? Sau un client îți închide contractul cu tine, nu închide, nu ai de unde să știi. Atunci cu AI-ul rezolvăm în 5 minute tot ce înseamnă de partea asta, cel puțin să am niște costuri estimative. Știu cum mă costă 1 leu sau mă costă 2 lei? Mă costă 2 lei 50. Atunci cam știu pe unde mă situez și pot să fac o estimare cât de cât corectă. Fără să începem să investim bani, adică să facem proiectare, design
și să încep să fie implicați oameni și cheltuieli. Și s-a validat această soluție, adică și în Da, deci suntem s-au acolo. validate. Da, îți validat. Deci suntem Ok. acolo. Ok, că am mai auzit, Plus minus 10%. am mai auzit de la invitații noștri că sunt lucruri în care AI nu prea bate cap la cap la anumite E calcule. Mai sunt foarte halucinații. da, bine, dar e foarte important prompturile care le folosești. Da, ce-i dai de mâncat, în ghilimele. Că ce-i dai, atunci ăla Extraordinar de primești. important. Totul depinde de tine dacă știi să dai niște prompturi bune sau nu. Și aici, de exemplu, am început să lucrez cu niște firme care sunt specializate pe prompturi. Wow. Deci nu așa de capul meu, că Mhm. dacă faci de capul tău, nu știu dacă îți iese chiar ce trebuie. Dar în ultima perioadă am început să lucrez cu niște firme care sunt specializate pe partea asta de prompturi. Și atunci ei te învață algoritmii, cum gândește... LLM-ul. Da. da. Și pe automatizare acolo, dacă ai reușit să La automatizare... febra asta de automatizare, că toată lumea vrea automatizare, N8N, chestii. Nu, la automatizare încă nu am... Nu, acolo nu ai introdus în producție sau în fluxul de... Nu. Fiindcă cred că și azi am primit 5 mail-uri de la diferite firme pentru a automatiza fluxul nostru în producție sau în marketing. Deci toată lumea cu marketing, dar eu văd deja același texte de la fiecare firmă și am vrut să scriu înapoi la toate. Uitați, asta am primit de la voi. Toată lumea a folosit același prompt sau ce s-a întâmplat aici, că același mail nu e posibil să scrieți toate. Deci înseamnă că toată lumea a scris cu ChatGPT-ul. Da. Că De la un antreprenor cu mai multă experiență decât mine am învățat un lucru. Tot timpul fiecare aspect din business, ține-l simplu. Nu te complica. Nu, și aici ce ține de partea de automatizare. Într-adevăr, automatizarea te ajută foarte mult. Am făcut și firmele dinainte care mă ocupam de partea de IT, dar dacă poți să simplifici lucrurile fără să le automatizezi, de exemplu, fără să pui automatizare, adică un robot să lucreze și merg lucrurile de sine așa, poți să le păstrezi așa. Investițiile încă, în România, personalul este mult mai ieftin decât o investiție într-un sistem automat, adică un robot sau orice altceva. Încă suntem acolo, încă ne putem să ținem oameni. Într-adevăr, există riscuri cu oameni că se pot îmbolnăvi sau asta nu la lucru sau sunt diferite cazuri, dar dacă știi să selectezi bine personalul, poți să reduci foarte mult din riscurile acestea. Dar, într-adevăr, folosim cumva partea de automatizare, o folosim punctual. Deci nu global, punctual, pe procese. Pe procese. Da. Pe fiecare proces în parte. Chiar alaltăieri a apărut statistica că România este pe ultimul loc La AI. La implementarea, la adopția AI în cadrul firmelor. În cadrul companiilor. Da. Dar acest lucru mai confirmat cu percepția altor oameni de afaceri pe care le-ai contactat în vederea că ai pus bani pe masă și lor nu le-a trebuit, adică nu la toată lumea, dar sunt convins că l-ai găsit unii mai deschiși la minte care... Știi că n-am găsit. N-ai găsit? N-am găsit, dar în schimb am găsit cu care pot să colaborez limitat. Adică care înțeleg că vezi, depinde cum percep concurența. Pentru că dacă vii cu o mentalitate sănătoasă nouă, cu ajutorul concurenței poți să te ridici împreună. Corect. Deci am câțiva parteneri în care, într-adevăr, acum în ultima perioadă, cu care lucrăm și ne facem schimb de servicii. Adică eu nu pot să fac un anumit aspect, mă ajut cu el, mi-l face el. El nu poate să facă, vine și îl face la mine. Deci poți să te ajuți dacă vezi global și înțelegi lucrurile, că eu nu-ți iau piața. Piața e atâta de mare și avem atâta de lucru, toți, încât de ce să mă cert cu tine, de ce să rivalizez cu tine când putem să lucrăm împreună? Și asta se întâmplă afară, foarte mulți afară și din păcate noi încă avem mentalitatea, dar bineînțeles începe de la școală exact ce ai zis și tu, că cumva ne îndoctrineam și școala ne-a îndoctrinat, dar dacă reușești să treci de etapa asta în care capra vecinului și să începi să lucrăm ca și fiecare companie ca și individ cumva și să luăm mai mulți indivizi, mai multe companii care să conlucreze împreună și să creeze un ecosistem, lucrurile vor crește și vor ajunge total diferit față de cum sunt acum.
Și afară de foarte mult timp să practică parteneriate de genul ăsta. Sau am nevoie de... Știu multe companii care au nevoie de anumiți specialiști pe un domeniu și le ia de la concurență și lucrează cu ei. Da, că le dau, că știu că așa cresc împreună, fiindcă o să Corect. învețe ceva nou angajatul respectiv sau specialistul respectiv Corect, dar și la cealaltă noi încep să companie. apară, vedeți lucrările care se fac publice și sunt lucrări mari și vezi două, trei firme care preiau un antreprenor general și după aia preia mai departe alte Da, companii. au început Știi? și Deci la au noi început și la deja noi să să așeze să lucrurile. meargă lucrurile, da. Adică cumva trebuie să fim că, până la urmă, noi pe noi ne furăm. Adică de ce trebuie să fii cerebral și să înțelegi că dacă fiecare are coloană vertebrală, că fiecare antreprenor de fiecare companie și ăsta știe că vine cu valoare X, ăsta vine cu valoare Y, ăsta merită sau responsabilitatea lui X-ul ăsta înseamnă 1 leu, ăsta înseamnă 2 lei, asta este. Tu ai făcut 1 leu, ăsta a făcut 2 lei, că el a făcut Tot ai valoare lucruri. și aportul a fost mai mare. Dar fiecare am avut de câștigat, decât să nu iei lucrarea respectivă și să nu facă nici asta, nici asta. Nici celălalt, da. Adică, cum e și în cazul meu acum, că n-am cum să fac lucrarea respectivă. Efectiv, n-am cum să fac. Și acum probabil că o să facă cineva, nu știu, o să vedem cine. În străinătate nu ai încercat să găsești, adică spre vest un pic, Ungaria un partener sau în Bulgaria pe cineva sau în... Nu, e foarte complicat. Aici, acum, dacă discutăm strict de proiectul ăsta, E foarte stufos și trebuie să fie aici aproape. Trebuie să fie aici aproape, că ce ține de partea de logistică e complicată să o implementezi și ține de noi ce trebuie să facem strict de proiectul ăsta. În rest, la alte proiecte mai găsim așa. Au început să mai apară parteneri cu care să putem să lucrăm, dar încă limitat. Dar cu siguranță vor crește. Tot primim o dovadă că singuri poți să crești mare, dar cu echipă o să ajungi departe. Așa este. Mulți nu înțeleg, ca și cum mai legat de acest proiect, că dacă faci o echipă cu mulți producători de genul cum sunteți voi, mă rog, nu cu o arie așa de largă, că nu toată lumea face cum faceți voi, nu înțeleg că poate să meargă foarte departe cu voi. Eu când am început afaceri, am început cu servicii de videografie și tot așa, venea un client, deja eram ocupat pentru data respectivă, era în domeniul evenimentelor și îmi zicea soția că hai să luăm evenimentul și la momentul respectiv o să rezolvăm. Numai să să găsești luăm. pe cineva. Găsim pe cineva, numai variantă. să nu lăsăm să iasă de la întâlnire fără să semneze contractul cu noi, că o să semneze Altcineva. peste 2 ore cu altcineva, dacă nu semnează cu noi. Așa am și făcut și am început și noi cu concurența, am crescut, am învățat oameni, dar o parte din concurența noastră, parteneri, nu concurenți, au devenit prieteni și azi oricând avem și putem lua sau semna contracte, fiindcă știm foarte bine că ne putem baza pe ei și viceversa este colaborarea. Mai mult, pe cine am învățat au făcut afacerile lor și acum ei trăiesc din ce au învățat de la noi și tot la fel se comportă. Luăm și vedem cum o fi. Deci, văd că asta este o cheie pentru a crește sănătos. Sănătos, pentru că poți să cazi într-o altă lătură, că iei tot și după aceea apici, că trebuie să știi până unde poți Trebuie să-ți cunoști limitele. Da, e foarte important să-ți cunoști limitele. Sunt mulți care au căzut așa, deci cunosc multe firme foarte mari care au căzut. Oricare domeniu găsești. Un exemplu. Eu am vrut un pic să mai mergem înapoi la mentorul tău. De ce nu a fost o schimbare de generație? La ce te referi? De ce nu a fost De ce o schimbare? nu ai continuat unde a fost tatăl meu? Da, după ce ai învățat în alte companii, cum de nu ți-a dat ștacheta în afacerile foarte bună familiei? întrebare. Dacă nu... ei, în ultimii ani, după ce s-au retras din Rumă, s-a axat pe o fermă de struți. A investit într-o fermă de struți și, într-adevăr, business-ul mergea foarte bine. Era pus pe picioare, funcționa, avea desfacere și totul era în regulă. Dar n-am simțit, nici eu, nici fratele meu, că putem să îl ducem mai departe. Adică dacă nu faci cu drag ceea ce faci, și există o vorbă că dacă faci cu drag nu lucrezi nicio zi din viața ta. Da. Eu în momentul de față am undeva între media mea
e între 14 și 16 ore de lucru pe zi. Asta e media mea. În cel puțin în ultimul an am ridicat un pic media, deci acolo sunt 14-16 ore. Eram puțin mai jos. Dar eu nu obosesc, eu nu simt că fac ceva complicat. Într-adevăr, cu cât îți cresc numărul de ore de lucru, deciziile pe care trebuie să le iei sunt mult mai rapide. Nu mai ai atât timp la dispoziție să gândești cumva strategia pe termen și să fii strateg. Trebuie să ai deja mintea antrenată ca să poți să iei decizii repede. Să poți să înaintezi, că deciziile vin repede și atunci trebuie să te miști, trebuie să poți să iei decizii repede. Și acolo nu am simțit că e domeniul care să mă satisfacă pe mine, să-mi placă ceea ce fac. Am Deci, înțeles. din cauza asta nu am preluat și, într-adevăr, ei au făcut un exit de acolo. Am înțeles. Că de obicei le schimb. Acum va urma foarte multe companii din România la fel. O să ajungă, poate că la al treilea generație trebuie să ajungă să predea ștacheta și vine generația Z care conduce total altfel o companie, nu conduce așa cum a condus tatăl tău sau conduci tu în momentul de față compania ta. Și o să aibă o mentalitate mult mai total diferită și vor dispărea jucători foarte importanți din multe industrii și o să apară, vezi, în industria automativelor, ne întoarcem acolo, China, ce mașini și ce soluții pentru mașini scoate acum pe piață și Europa se uită la el. Cum poți să crezi la fel azi am citit cea mai rapidă mașină și mi-aduce mie în Germania să testezi că merge cel mai rapid din lume. Nu spun brandul, dar cred că știi despre cine e vorba. Chiar proprietarul a mers să testeze mașina pe Nürburgring și a spus că a fost un vis al lui ca să ajungă acolo, ca să testeze și să ajungă la viteză de aproape 500 de km pe oră, că atât a mers mașina Interesant. și electrică. De aici toată lumea poate să tragă concluzia cine este. Dar acolo vreau să ajung. Tu. A fost foarte lungă, am prezentat unde vreau să ajung. Tu o să predai ștacheta. Vrei să predai. Adică, de ce crezi tu acum? Eu știu, îți place provocarea. Da? Lucrezi 16 ore pe zi aproape. Atunci, aici mai am încă o întrebare și după aceea să-mi spui cum o să predai ștacheta. Cum mai poți să... Dacă, exact. Cum poți să aloci timp pentru familia ta? Adică ești un om foarte ocupat și mai cum te organizezi? Am înțeles că dimineața începi cum trebuie, foarte corect și consecvent și așa, dar familia, unde este? Cum aloci timp? Și asta ai învățat de la tatăl tău 100% și ai mai îmbunătățit procesul. Dar unde-i familia? Că și asta este un lucru extrem de important în mindset-ul antreprenorului. Cea mai importantă alegere care poate să o facă un bărbat în viața lui este partenera lui de viață. Asta e cea mai importantă decizie care o iei în viață. Decizia asta te poate duce sus sau te poate duce jos. Femeile au un simț, am un al 6-lea simț care noi nu-l avem, intuiție se numește. Noi avem feeling, într-adevăr, că simțim și noi până într-un anumit punct. Dar ele au o intuiție și femeile pot să te călăuzeze dacă ești pe aceeași lungime de undă și există un echilibru în relație, poate să te călăuzeze extraordinar de bine. Ca să nu trec dintr-o extremă în cealaltă, am specificat că am avut o discuție cu familia mea și le-am explicat și la copii, le-am zis, am o perioadă în care voi fi foarte aglomerat și voi petrece foarte mult timp muncind. Dar va veni un moment în care am să pot să îmi dedic timp mult mai mult decât mi-aș fi putut permite dacă aș fi mers pe un trend ascendent, liniar, finuț. Mi-aș fi putut permite un timp probabil cu familia mea de 2-3 ore pe zi, dar acum, trăgând tare, având o creștere de genul ăsta și pentru că am și vârsta necesară și energia necesară să pot să cresc ceva mare care să poată să-mi aducă o independență financiară, în momentul când ajung la punctul ăla care l-am definit foarte clar, adică știu foarte clar în cât timp voi ajunge acolo,
după punctul respectiv pot să-mi dedic mult mai mult timp familiei și pot să compensez. Într-adevăr, nu compensezi anii ăștia. Adică copiii acum cresc. Și atunci încerc, nu pot să zic că sunt cel mai bun la aspectul ăsta, dar încerc să am un timp de calitate cu ei limitat. Adică pentru copii niciodată nu va, și asta am învățat acum recent, nu va conta dacă ai petrecut o zi întreagă cu ei fără valoare, în care tu ai stat pe laptop, ei au făcut altceva și s-au jucat și a stat amândoi sau câți sunt toți trei în Da. aceeași încăpere, sau ai stat jumătate de oră dedicat, conectat la copil și având niște activități care lui să-i placă și să-i rămână în memorie. Și atunci el va ști tot timpul că tati s-a jucat cu mine nu știu când sau am fost și am făcut nu știu ce activitate. Deci în momentul de față sunt la punctul la care am timpul limitat, care îl petrec și încerc să fie cât mai de valoare pentru copil. Trebuie să evoluăm și vom ajunge la un punct la care o să putem să ne petrecem mai mult timp și o să putem să mergem în mai multe vacanțe împreună. Dar în momentul de față există o anumită limitare care o comunic. Foarte bine. Deci E foarte extrem de important să poți să comunici și să știi să comunici cu membrii familiei. Deci, eu cred că faci mai mult decât majoritatea antreprenorilor care doar spune la familie că, uite, trebuie să lucrezi și la revedere, este din Am cameră. fost și pe strada aia, să știu. Am fost pe strada aia. aia. Deci ai învățat și partea aceea. Și mai bine să spui că îți aloc din timpul meu atâta pentru a fi extrem de creativ și de concentrat pe relația noastră, decât să aloc din când în când o săptămână sau o zi cu voi. Deci, bravo, e nice, super tare. Ideea e că tu trebuie să fii conștient și trebuie să fii, să înțelegi și dinamica care se întâmplă în familie. Fiecare familie e diferită și fiecare familie are dinamică diferită. Fiecare membru a familiei e diferit. Și atunci, dacă înțelegi foarte bine poziția fiecărei persoane, fiecare membru a familiei și reușești să comunici pe lungimea lui de undă și la nivelul lui, e foarte ușor să înțeleagă care e situația. Adică, în funcție de vârstă, iar cu partenera de viață, acolo lucrurile stau mult mai simplu, mult mai simplu în sensul că fiecare avem deja experiențele noastre de viață și înțelegem anumite aspecte și atunci dacă ai nevoie de susținere, și de-aia zic că e extraordinar de importantă susținerea partenerei sau partenerului, să te impulsioneze și să te călăuzească, să te ducă pe unde vrei să ajungi, mai ales un antreprenor, bărbat, susținut de o femeie puternică în spate. Deci, și cum mă simt? Pot să mut mulți din loc, adică se mut în dreapta, în stânga și după aia duc înapoi din stânga în dreapta. Pentru că știu că am lângă mine o persoană care în permanență are plusul ei este minusul meu. Și știu că în permanență eu sunt o echipă completă și am susținere acasă no matter what. Adică nu există nicio limită din perspectiva asta. E un om care te poate susține și care te călăuzește, că căderi sunt și la activ am burnout și de acolo, de la partea asta de la burnout, îți pot rămâne anumite frici. Deci îți pot rămâne anumite frici cu care lucrezi și cu care vei avea de lucru toată viața. Dar dacă ai un om lângă tine care te poate susține când ai căderi din astea, că-s fluctuații, știi? Și odată e sus, odată e jos. Orice om așa funcționează. Deci toți funcționăm pe niște fluctuații. Toți suntem sinusoidali. De-aia e foarte importantă disciplina. Că disciplina anulează toate astea și când știi că ești într-un anumit punct, sunt niște reguli foarte clare. Eu știu când am o stare de super euforic, foarte distrat, supărat, ăsta, nu iau anumite decizii. Punct. Asta le-am pus deoparte. Știi foarte clar când poți să iei anumite decizii și când nu iei anumite decizii. Și în momentul când ai fluctuațiile astea, dacă ai și disciplină, ai un om acasă care te susține no matter what
și știi că îți vine și zice exact cuvintele. Deci eu mă reîncarc, dacă merg acasă cu baterie zero, mă reîncarc în 20 de minute. Când stau și povestesc și îmi spun exact cuvintele de care am nevoie, mă pot ridica în următoarele jumătate de oră și o să fiu înapoi la firmă. Deci ai coach-ul tău personal acasă Da, când, da. când trebuie să cauți răspunsuri, acolo sunt răspunsurile acasă, de fapt. Da, da. Și uite ce interpretează greșit marea majoritatea bărbaților, dacă o femeie, deci când o femeie vine și îți cere, de fapt, ea ce face? Te scoate din zona de confort. Pentru că noi suntem niște provideri, nu? Da. Asta e rolul unui bărbat, nu? Securitate și siguranța familiei. Adică trebuie să... Bun. În momentul când ea vine și îți cere, majoritatea zice, ai gold digger. Mi-am luat un gold digger acasă. Dacă stai un pic și vezi lucrurile dincolo de aspectul ăsta, te poate impulsiona atât de mult înspre a ajunge... Succesul e diferit de la o persoană la alta. Pentru mine succesul e să ajung la independență financiară. Bun. Te poate impulsiona atât de mult să ajungi la punctul ăla, încât poți să arzi mulți ani. Da. Dar depinde cum vezi, că de fiecare dată orice interacțiune sau orice aruncă o persoană către tine sau sub orice formă, poate să fie interpretată în două feluri. Tu poți să vezi partea pozitivă sau poți să vezi partea negativă. Și noi, by default, ca și oameni, așa suntem concepuți să vedem 90% partea negativă. Trebuie să muncim cu noi ca să vedem partea pozitivă. Eu nu zic că și eu mai am foarte mult de lucru la mine și lucrez în permanență, dar încerc să văd de fiecare dată partea plină a paharului. Și dacă e atât o fărâmă, deci mi s-a demonstrat de atâtea ori, dacă nu renunți și te ții de ultimul fir de păr care îl mai are persoana de care te ții, ai toate șansele să reușești. De ăla ultimul fir. Deci mi s-a demonstrat de foarte, foarte multe ori. Când eram la limită, cu deadline-urile la limită, adică e albă sau neagră, la modul ăla. E totul sau nimic. Și de ultimul fir, dacă te ții și cauți soluții atunci, o să vezi că reușești. Dar marea majoritate a oamenilor renunță până acolo. Deci n-au tăria de caracter ca să poată să reziste până la punctul respectiv în care te ții de ultimul fir de păr. Am învățat tot așa de la un antreprenor multă experiență. Era o discuție între avocații lui și el. Avocații zice, măi, n-ar trebui să mergem mai departe cu situația asta, că s-ar putea să pierdem. Și el cum a tradus? Și a zis în felul următor. Adică voi îmi spuneți că sunt în fața ușii, plouă afară, la un client și tu îmi recomand să nu bat la ușă să intru înăuntru, că o să mă dea afară. Eu dimpotrivă. Intru înăuntru, adică ce am de pierdut? Intru înăuntru, dacă mă dă afară, asta este, ies înapoi în ploaie. Dar acum, oricum sunt în ploaie. Da, dar măcar am încercat. Am încercat. Asta contează. Adică deja am șanse 50%. Dar tu, cu mentalitatea, sau avocații respectiv cu mentalitatea lor, nu, nici nu încercăm, n-ar vrea să încercăm. 0% șanse. Înțelegi? Acolo deja ești 0%. Adică, unde ai șansele mai mari? La 0% sau la 50%? Deci sunt atât de simple situațiile, dacă reușești să filtrezi partea asta negativă. De e foarte, foarte important și ca și antreprenor, dar și viața de zi cu zi. Extraordinar de important anturajul. Oamenii care ai în jurul tău, care te pot ridica sau care te pot coborî. Am schimbat până acum vreo 3 sau 4 anturaje. Tocmai pe ideea asta. Tot timpul mi-a plăcut să fiu, de când mă știu eu, am fost la mese cea mai tânără persoană. Tot mi-a plăcut să stau cu oameni mai în vârstă, mai experimentați decât mine. Și eu vreau întotdeauna să fiu cel mai prost la masă. Adică în sensul pozitiv, ca să învăț de la relații și în cameră. Întotdeauna caut oameni care întotdeauna să fie mai, nu neapărat în vârstă, dar mai deștepți în anumite zone, gen AI sau gen cum crezi storyboard-uri sau tot ce aparține. Pentru că în așa fel, dacă tu vrei să fii cel mai deștept din cameră, nu te dezvolți, mai degrabă. Mergi înapoi. Bagi în mașalier. Care-s planul? Asta vreau să Care de planurile de viitor momentan pentru Globex Industries?
Viitor. Visurile. Hai să vedem. Um, următorii... Eu cumva văd sau am o viziune pe următorii 5 ani de zile și planul făcut aproximativ. În următorul an vreau să ne extindem într-o unitate mai mare, în momentul de față lucrăm în diversificat, să aducem într-o singură unitate toată facilitatea de producție, așa, și mă văd undeva în următorii 5 ani de zile la o cifră de afaceri undeva la între 5 și 7 milioane de euro și intenționez să fac o mică retragere în spate în momentul când ajungem la punctul respectiv, ca să îmi cumpăr timpul meu și să poată să preia un manager sau un director sau ce o să fie la momentul un CEO, să poată să preia încetul cu încetul compania. Nu neapărat văd un exit, deși am învățat de la Cristi Onețiu că banii antreprenorului nu sunt, nu reprezintă salariul care îl iei de zi cu zi. Banii antreprenorului e exitul care îl face, banii lui. Da. Adică eu muncesc acum 16 ore pe zi pentru viitor, pentru banii respectivi, nu pentru ceea ce câștig Zilnic. acum ca și salariu sau ce am ca și beneficiu. Dar în același timp sunt două variante. Una, dacă mergi pe soluția de a merge mai departe compania sub tutela ta și să vină un manager, un CEO bun care să poată să preia și să conducă, ai beneficiile pe termen lung, la fel cum le aveai când erai implicat și poți să-ți cumperi timpul și să faci, adică banii ți securizați și să faci același lucru în continuare. Exact. Adică în sensul că eu pot să-mi cumpăr timpul meu și pot să fac, să am activitate o oră pe zi, să zicem, de supervizare doar, și în rest pot să mă duc în vacanțe. Ceea ce și-mi doresc. Targetul meu e 10 vacanțe pe an. Ăsta e targetul meu și acolo o să ajung. Iar Poftim? Sunt convins. Iar la partea asta la altă de exit, ai făcut exit-ul, într-adevăr există varianta investițiilor. Dar ce faci mai departe după aia? Că dacă nu ai activitate, te plafonezi. Și trebuie să ai activitate. În momentul de față să găsești business-uri noi, în afară de tot ce vine partea de AI, e destul de complicat. Da. Adică piața e atât de saturată și nișele sunt atâtea nișe, e atât de nișată, încât va fi tot mai greu să intri. Exact ca și mi-a dat Cristian Onețiu, mi-a dat un exemplu. Nu știu dacă știți, el a încercat să meargă să intre pe piața din Germania. O minte sclipitoare, deci băiatul ăsta e Da. o minte foarte sclipitoare și a stat acolo 6 luni. Și s-a întors. A zis că marjele sunt atât de mici în Germania, încât nu face sens să intre pe piață. Deci nu mai face sens să intri cu un business nou pe piață. Că discutăm de 1, 2, 3, 4% marjă, ceea ce e nesemnificativ. Deci nu merită. Bun, dacă ai un business care merge, așa văd lucrurile cel puțin pe viitor, nu neapărat să faci exit, că într-adevăr îl vinzi. Acum exiturile să calculează cifra de afaceri ori câțiva ani în Depinde viitor. de industrie. Da. Idealul e 8, ori 8. Așa. Ok, dacă vrei să faci investiții, poți să te axezi pe investiții, dar investițiile nu întreține și partea cerebrală. Dacă iar mergi pe zona filantropică, acolo deja discutăm de cu totul altceva. Dar nișe vor fi tot mai greu de găsit. Și atunci, din punctul meu de vedere, eu așa văd lucrurile pe viitor. Un CEO care să conducă compania, eu să-mi cumpăr timpul și cu asociatul meu și mergem mai departe cu activitate restrânsă, adică doar de supervizare și eventual partea de viziune. Super, mulțumim frumos! Am mai vrut să mai întreb un lucru. Cum o să angajezi acest CEO? Cum o să îl angajez? Da, deci ai profilul deja, fiindcă 5 ani e foarte aproape. Da, așa este, încă nu am. Aici, într-adevăr, ai nevoie de să fii extrem de atent
și nu pot să zic că mi-am făcut criteriile de angajare. Deci nici nu m-am gândit încă până acolo să îmi fac criteriile de angajare, Înțeleg. de căutare, de recrutare, dar cu siguranță cât înaintez în vârstă și acumulez mai multă experiență, îmi va fi tot mai ușor să pot să am niște criterii și să pot să citesc omul ușor. Ești pe parte să-l crești sau să-l găsești? Dacă ne luăm după Maxwell, ideal ar fi să-l creștem. Da. Merg pe ideea asta, că, într-adevăr, dacă e o persoană din interior, e mult mai ușor să poată adică crește împreună cu tine și e mult mai ușor să faci tranziția decât de la o persoană străină. În mod normal, care vine. În mod normal, la nivelul respectiv, un CEO de companie, director și așa mai departe, beneficiile lui în companie se văd între 9 și 12 luni. Da. Deci atunci începi să vezi. Deci aia înseamnă că tu omul ăla respectiv îl plătești timp de 9 luni și nu vezi mare lucru din spatele lui. Și oamenii ăștia nu-s ieftini. Da. Nu-s ieftini. Un prieten de-a meu a angajat, a spus că caută succesorul lui, dar a vrut prima dată să vadă cum e om. Nu interesa ce știe, că o știut că o să-l învăț eu. A spus așa, 2 ani de zile îi dau să-l învăț, să fie cu mine zilnic. Deci și sâmbătă și duminica s-au întâlnit și au crescut și e mai bun decât el. Au dat 5x-uri în companie. Că știe că... Asta e idealul. Tot timpul trebuie să te înconjori de oameni mult mai inteligenți decât tine. Deci eu nu mă consider cel mai inteligent om din firmă. De fiecare dată încerc să-mi caut specialiștii care sunt cei mai buni pe domeniul lor. Da, tu vrei să lucrezi cu cei mai buni. Normal, da. Asta e contrar ideologiilor noastre ca și români, că toată lumea încearcă să economisească la angajați, dar știm acolo mai e cel bine. mai... Cum e? Acolo e sweet spot-ul. Da. Acolo e Marcel, sweet spot-ul. dacă m-ați mai dus aminte de ceva? Nu, doar dacă ne spui eventual unde te poate găsi, te pot găsi oamenii, dacă vrei să ne dai niște detalii, date de contact sau dacă ești activ pe rețele sau... Avem pagină de Facebook, globex. Avem pagină de website, globex.ro, pagină de Facebook, Globex Industries, pagină de Instagram, nu știu dacă se zice pagină de Instagram sau cum se zice. Profil de Instagram. Profil de Instagram. Profil de Insta, așa, și pe YouTube Globex Industries. Deci avem YouTube, Facebook, Instagram și acum încercăm. Dorim să intrăm și pe partea de TikTok. Deci da. Deci acolo interesant de testat. Depinde de piață pe care vrei să nișezi. Fiindcă ai oricum o arie foarte deschisă, sunt nișe pe care TikTok o să meargă. Da, dar TikTok-ul, am făcut așa un studiu, un research foarte, foarte limitat, genul de oameni care sunt acolo neapărat, nu cred că ni se adresează neapărat nouă. Da, asta zic. Ținând cont că vrem să trecem acum de la punctul de persoane fizice la integral companii și să rămână zona de persoane fizice care vor exclusivități. La proiecte mai rafinate, mai... Adică unde apreciază valoarea. Exact. Creația unde este apreciată. Da. Mulțumim frumos. A fost o discuție super interesantă și antrenantă. Eu vă mulțumesc frumos. Și te mai așteptăm pe la noi. Cu mare drag. Mulțumim foarte frumos, Flaviu. Cu drag. Și mult succes în ce ai planificat și sunt convins că o să-l atingi. Mersi mult. Mulțumim frumos. Mulțumim mult.